Știți care este primordialul beneficiu al accesării unei stări meditative? Mintea noastră este ca o scoică, ce de-a lungul vieții în interiorul ei formează o perlă. Și ca această bogăție inestimabilă să fie revelată, scoica noastră trece prin multe stadii, e supusă multor intemperii de-a lungul vieții, acele experiențe care ne maturizează și care ne aduc într-un punct în care conștientizăm că trebuie să facem ceva pentru noi din interior către exterior. Și în momentul când îți permiți să atingi o astfel de stare, în momentul în care îți permiți să devii moale, dar tu simți în același timp că dându-ți voie să devii moale, devii mai tare pentru că accesezi o putere pe care nu o bănuiai, acela este un moment meditativ, este o poantă ce ne conectează instantaneu la un plan mult mai înalt. Ne conectează la acea inteligență divină de care, de cele mai multe ori, în vâltoarea vieții, noi uităm. Sunt Dana Itu și în spatele multor diplome pe care le-am acumulat de-a lungul timpului, eu sunt doar un om foarte curios, un căutător, care s-a supus fizic și practic unor experiențe din diverse culturi și am trecut prin diverse practici mistice, din care am extras ceea ce a rezonat cu mine, ceea ce a funcționat pentru mine. Și din această postură, astăzi te invit să vii alături de mine într-un program de 21 de zile în care vom forma floarea vieții tale, atingând tot spectrul de aspecte în evoluția unei ființe umane. Și anume ne vom ocupa de abundență și prosperitate, ne vom ocupa de sănătate, de succes și de evoluție spirituală pe toate planurile. Programul mi-a fost dăruit și mie la un moment dat. Este unul foarte bine structurat. Vom lucra fiecare cele 3 etape. Primele 7 zile ne vom ocupa de planul mental-emoțional. Vom aduce un echilibru. În următoarele 7 zile ne ocupăm de planul material și vom încheia cu planul spiritual. Vei primi 21 de meditații scurte, pentru că ținta acestui program este să nu-ți ia foarte mult timp și cu o investiție minimă din partea ta să faci acest salt cuantic în evoluția ta spirituală. Dacă simți că e momentul tău și dacă vrei să te conectezi la un plan mai înalt, te aștept alături de mine într-un program transformativ.